Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod. De data aceasta jucăm Troll Face Quest alături de Victoraș. Salut! Și începem aventurile trollului. Ce? Uite ce troll. Dar zic că dacă greșești să nu se supere. Bine. Ai zis? Lasă că-i bine. Nu, vă rog să nu vă supărați pe Radu dacă greșește. Bine? A, n-aie. Și șut! Eu mă joc FIFA. Dacă chiar vreți să știți. N-aie. Bun. Uite așa. Nu mai strigă așa, mă. Opa. Știu, mă, și eu. Nu știu. Ba da, știu. Dacă vrei să știi. La cine te-ai uitat? La nimeni. Bun, continuăm aici. Dar te-ai uitat cineva? Nu. Apăs random. Băi. Asta îmi tot suflă. Știi, mă, de ce? Lasă-mă. Ai reușit? Da. Bravo. Albastru, roșu, albastru, roșu. Bă. Reclame. Nu-i corect. Reclamă, am întrerupt. Nu pot să oriunde Y pas. Dar ce am făcut de level fade? Da, uite. Hai mă, dar ce... Dar ce să fac? Da, fix alea trebuie. Da, mă, ceva de gen. Ba, nu. Nu știi tu, mă, eu m-am jucat ieri. Da. Da, mă. Numai la nivelul ăsta ai ajuns. Acum 2 săptămâni am ajuns la tank. O săptămână tot la asta era. Da bine, mă, ăsta nu mere. Zi tu dacă știi. Da, cred că. Da, cred că. Nu știu. Păi atunci de ce zici că te-ai jucat și că l-ai făcut pe tot? Dacă nu știi. Câteva săptămâni. Da, bravo. Nu poți. Level. Așa mă enervează nivelul ăsta. Că... Du-te, bă, de aici, că apăs degeaba. Da. Ce? Încearcă să aplic total deodată. Da, cum? Nu, se blochează deja. Dacă nu mai știi noi când Am revenit într-un final, am trecut de acest nivel. Și da. Acum ce? What? Trollul e enervant. Ah, bun. Le-am răsurnat.
Nu-i bine. Bun. Și atunci... Cât să fă? A! Benzeba. Filmează? Da, mă. Salut. Bun, am trecut și de nivelul cu jungla. Cum? Ce să facem? Ce, mă? Ce cu cablurile astea? A, gata. Și am... A. Level complet. Bravo. 3-1. Asta trebuie să dea startul. A. Asta o sări, nu-i bine. A, uite un steag. A, nu, nu-i bine. Ce e asta? Nu știu. A, am mutat zidul mai sus. Și acum... Fail. Fail total. Ce șmecher. Stați-mă un pic. Level complet. Bun. Avem aici un steguleț. Nu-i bine. Eu. Ai. Păi, ce să-i fac? What? Nu știu ce să-i fac. Toni Kroos să meargă la Barcelona. 53.000. Nu. Exact. Bă, dar nu mai vorbi atât dacă filmez. Și se aude nașpa. Asta-i da, mai și eu. A. Uite, mă, unde era fluierul. Vai, mă. Și am... Da! Bun. Facem aici fără poze. Păi, cum fără poze? Da, ce șmecher. E fain joculețul.
start? Nu știu ce să fac. Ce iota tras-o. You complete the game with only clicks. Ok. Cum am terminat jocul. Ok, da. 4-3, am dat la penalti. Bine, bravo. Acum trebuie să ne întoarcem să găsim steagurile. Să completăm valiza. Începem. Unde mai era steag? Știu că undeva l-am uitat eu. Cred că aici. Nu aici. Unde l-am uitat? Aici? Nu, la bere. Bine, mă. Nu fute, vorbesc. Ok. Da și tu. Da, nu mi amintesc unde am lăsat-o de asta. Hai că le începem de la început. Că mi le amintesc. Bun, ok. Gata. Marcos Llorero. Deci. Prize money, primim mai mulți bani. Și tu team manager. Management. Manager. Foarte mult durează. Până vine un Bun. atâta adventure, stop. Advance. Să dau pe Mateo convocarii pe 13.000. Bun. Aici. Așa, am făcut rost de 1. Încă un ofert, o vin la mine. Hello, Bogdan Stancu. Stop simulator. Week. Bun. Să vedem. Kiko Casillas pe 10.000. Nu e bine. Nu. Tot. Îi schimb pe 20. Și ăsta acolo. Bun. Y. Aici nu Și e. dau așa. Nu. Și dau pe 20. Sunt un timp. E aici Victoraș vorbește pe fundal. Mă joc să... Mă joc asta. Până ne găsește. Și... Na. Hai să terminăm repede ca să nu ne prea lungim cu episodul. Aici ăsta îl fac eu altcumva. Păi, Japonia. Kiko Casillas. Bine, mă. Nu vreau. Ok. Am ceva împotrivă dacă vorbesc. Asta e că mai am încă. Kiko Casillas 11.000. Aș vrea, dar eu am mulți bani, deci îți bogat. No, cam atât a fost și cu acest episod. Eu sunt Radu și v-am salutat.